Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem cum va fi perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Scorpion. Hai să vedem cum va fi perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Scorpion. Cum va fi perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Scorpion. Hai să vedem cum va fi perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Scorpion. Perioada 1-8 iunie pentru zodia Scorpion, din câte văd aici, este destul de intensă, transformatoare și profund emoțională. Mai văd o deschidere emoțională, un nou început, poate fi inclusiv o revelație legată de inimă. Însă drumul până acolo implică luptă, alegeri grele și curajul de a pleca de unde nu mai e hrană sufletească. Dar hai să luăm pe fiecare domeniu în parte. Și voi începe cu cariera, pentru că văd aici o perioadă foarte activă și promițătoare. Ai energie, ambiție și chiar dorință de afirmare. Ai idei noi, poate chiar un proiect creativ și trebuie ca în această perioadă să le și pui în practică. Mai văd din punct de vedere al carierei o veste destul de rapidă care vine înspre tine. O comunicare și chiar un progres neașteptat. Se poate întâmpla ceva brusc în carieră, poate fi vorba de o propunere, o șansă de afirmare, o mutare sau o veste legată de un proiect. E important să acționezi repede, dar nu din impulsivitate, ci din inteligență. Nu te teme să te expui. Cărțile te atenționează să nu te lași distrasă de instabilitatea emoțională, ci din contră folosește-o ca pe o motivație, nu ca un obstacol. Din punct de vedere financiar, aici e o tensiune destul de interesantă. Arată că ai muncit din greu și poate ești aproape de epuizare, dar ți se cere să nu renunți acum, pentru că ești aproape de rezultat. Aici, din punct de vedere financiar, văd că vin dorințe împlinite. Dar spune și ceva subtil. Ai grijă ce-ți dorești. Nu toate satisfacțiile sunt sustenabile pe termen lung. Din punct de vedere financiar, ai un moment în care te poți bucura de un rezultat, dar este esențial să fii atentă la risipă, la iluzii sau la recompense rapide. Din punct de vedere al iubirii, aș putea să spun aici că vorbim despre una dintre cele mai profunde etalări pe plan emoțional. O nouă iubire sau o reconectare profundă. Emoție pură, deschidere sufletească, o relație sinceră sau poate fi vorba inclusiv de un potențial de vindecare
într-o conexiune care deja există. Însă, dacă vorbim despre această iubire nouă care apare, această iubire apare doar dacă pleci de acolo unde nu mai e nimic pentru tine. Trebuie să renunți la ceva vechi, secat sau la cineva care nu te mai alege. Tu știi ce ai de făcut, dar parcă refuzi să vezi și refuzi să faci pasul. Eviți adevărul dintr-o frică de suferință sau chiar din singurătate, frica de singurătate. Dar ce trebuie să știi tu este că o iubire nouă nu poate intra în viața ta când tu ești lipsită emoțional de trecut. Lipită emoțional de trecut. E momentul să alegi să te vindeci sau să te minți în continuare. Din punct de vedere al sănătății, ai nevoie să te îndepărtezi de sursele de stres, de tristețe și blocaj emoțional. Altfel, corpul va începe să le manifeste fizic, pentru că poți resimți o oboseală cronică, tensiuni în zona pieptului sau să ai insomnie. Toate semnalele că îți refuzi un adevăr interior. Așa că ai grijă de corpul tău ca de un templu. Nu-l otrăvi cu tăceri și emoții înghițite. Surpriza perioadei 1-8 iunie pentru voi: un mesaj, o veste sau chiar o întâlnire neașteptată. Poate chiar de la o persoană cu care te-ai așteptat să mai ai legătură. Poate fi o invitație, o revelație sau o oportunitate care te scoate din stagnare. Este bine să nu respingi noul doar pentru că te-ai obișnuit cu durerea. Bucuria poate apărea foarte repede dacă o lași să intre. Așa că cărțile îți recomandă să ieși din zona ta de confort. Mesajul cărților pentru cei din zodia Scorpion, perioada 1-8 iunie. Ți s-a uscat sufletul în așteptarea cuiva care nu a știut până acum să te vadă. Acum e rândul tău să te alegi pe tine, pentru că ușa iubirii reale s-a deschis. Dar trebuie să fii gata să pleci de la masa unde nu ți se mai servește. Așa că astea sunt informațiile pentru voi, cei din zodia Scorpion, în perioada 1 iunie. Dacă v-ați regăsit în această etalare, luați măsurile necesare. Dacă încă nu le-ați înțeles pe deplin, mai reluați încă o dată videoclipul și ascultați-l. Până când vă dați seama de ceea ce vor să vă transmită cărțile. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o perioadă 1-8 iunie cât mai minunată. La revedere!